nedoșii tăi ne pregătiți clătite bucovinene cu brânză și... Cu stafide, celor care le place și celor care nu, le pot da deoparte. Adăugăm făina, ouăle, zahărul. Este minunat pentru că ne apropiem de postul mare și vom începe postul cu săptămâna brânzei. Da, premergător postului mare, părinții au rânduit o săptămână numită în popor săptămâna albă sau săptămâna brânzei. O săptămână în care se mănâncă doar lapte, brânză, ouă și pește. Carnea este exclusă. Ne pregătim ușor pentru un post puțin mai aspru. Da, în mediul monastic și în rânduiala mănăstirii noastre, prima săptămână din post este mult mai aspră. Primele 3 zile nu se gustă nimic, doar cei care au probleme de sănătate, părinții bolnavi, au voie să guste doar pâine cu apă sau un ceai. Restul părinților țin primele 3 zile negustând nimic și cei care pot duce toată săptămâna la capăt nu mănâncă nimic toată săptămâna și nici nu beau. Nici apă? Nici apă. Acesta este postul negru. Da, în popor așa este numit, postul negru. Adăugăm și uleiul. Și un praf de sare. Aluatul este unul simplu. Făină, lapte, ouă, zahăr. Este aluatul clasic. Este aluatul clasic de clătite. Da. Este gata și acum începem să facem clătitele una câte una. Părinte Dositei, de ce se numesc clătite bucovinene? Se numesc bucovinene pentru că odată sunt umplute cu brânză și a doua oară sunt băgate la cuptor cu un sos de smântână și gălbenuș de ou. La baza rețetelor bucovinene, în general, stă smântâna. După ce am terminat clătitele de făcut, facem umplutura. Și pentru asta avem nevoie de brânză proaspătă de vaci, ouă, zahăr. Le plac părinților clătitele? Da, foarte mult. Adăugăm și coaja de la o lămâie. Da, le plac foarte mult, având în vedere că unul dintre ctitorii noștri, este vorba de Sfântul Iacob Putneanu, Sfântul Iacob Putneanul, în testamentul său către obște,
a lăsat scris să se facă clătite la trapeză în ziua de pomenire a Sfântului Eftimie cel Mare, pe 20 ianuarie. Atunci se face pomenire pentru părinții lui, ieroschimonahul Adrian și schimonahia Mariana. Sfântului Iacob Putneanu îi plăceau mult clătitele. De asta și noi am luat această dorință a Sfântului și facem și în ziua de pomenire a Sfântului Eftimie, când îi pomenim pe părinții Sfântului Iacob Putneanu, dar și în ziua de pomenire a Sfântului Iacob Putneanu, pe 15 mai. Încă o mărturie a acestui lucru a fost atunci când un părinte din obștea mănăstirii a visat cum un părinte bătrân împărțea la poarta mănăstirii clătite pelerinilor. Și mai târziu părinții și-au dat seama că este vorba de Sfântul Iacob Putneanu. Și așa a devenit o tradiție la Putna. Da, a devenit o tradiție atât în ziua de pomenire a Sfântului Eftimie, cât și în ziua de pomenire a Sfântului Iacob. Să pregătiți clătite bucovinene. Da. Sarea. După ce am făcut compoziția de brânză, umplem clătitele. Ați uns și tava cu unt? Da, am pregătit tava, am uns-o cu unt. Este important ca să nu se lipească clătitele când le dăm la cuptor. Și așezăm una câte una. După ce am umplut clătitele, urmează să facem sosul de smântână. Și pentru asta avem nevoie de gălbenușuri de ou, zahăr și smântână. Ați mai pus câteva fulgi de unt pe deasupra. Da, pentru un plus de aromă și ca să le frăgezească și mai mult. Mai adăugăm puțină smântână. Și amestecăm până se topește zahărul. Când mai preparați această rețetă? La ce alte sărbători? Ocazional, în dumini, sărbători, este o rețetă ușoară, destul de rapidă și care nu dă greș niciodată. După ce s-a topit zahărul, turnăm sosul peste fiecare clătită în parte. Și e foarte important, înainte de a le da la cuptor, să le acoperim cu folie de aluminiu, ca să prevenim arderea clătitelor. Eu am preîncălzit cuptorul la 200 de grade și le băgăm la cuptor pentru 10 minute. Clătitele sunt gata. Să vedem cum arată.
Așa arată clătitele noastre. Vă urăm poftă bună! Mulțumim ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, că ne-ai săturat pe noi de bunătățile tale cele pământești